Suntem la patinoar, la termal, unde este foarte bine și lejer. Patinoarul destul de mare. L-au făcut și este destul de lejer. Edward patinează foarte bine, cu patinele închiriate. Hai să mergem. Hai, du-te înaintea mea. Și acum am plecat și eu după Edward. Nu știu ce film o să iasă ăsta, că mă rog, asta este. Îl fac. Edward m-a pierdut. Ce ai zis? Cum ai mers în mijloc? Acum ce? Cum ai mers în mijloc? Acum am ajuns pe mijloc. Păi m-am băgat aici pe mijloc. Dărâmă copiii aia. Nu ne dărâmă niciun copil. Auzi. Ei, hei, hei, nu mă mișc așa că nu mai iese nimic din filmul ăsta. Ce ai zis? E zăpadă. Păi e zăpadă că ninge și acum. Hai. Nu! Stai puțin să-mi fac asta. Să vadă și Daddy cum patinezi. Cred că voi opri filmul, că ne plictisim de... Hop, și-a gata.